Om Agyana Chimiranda Sya Gyanan Jana Shalakaya Chakshurun Militamina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitamina Butale Sanirupakadameham Dadati Svapadantikam Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tam Bhaktaya Namo Namaha Hari Om Tat Sat. Așa, deci, bun venit încă o dată la centrul nostru de studii vedice. Astăzi, cum a menționat Karuna Krishna, o să continuăm discuția noastră pe baza celor citate inspirante care prietenii care au fost prezenți duminica trecută ați auzit că cumva s-au adunat pe parcursul mai multor ani aceste citate și aparent, aceste citate cumva s-au trezit cu propria lor viață, pentru că, în principiu, eu am o mare pasiune de a aduna și de a acumula diferite versete, care în sanscrită tehnic se numește shloka, sau versete din textele vedice pe care le memorizez și le folosesc în diferite situații de viață pentru a fi... pentru a le înfrunta, să spunem așa, cu o conștiință spirituală potrivită. Dar pe lângă aceste versete, shlokauri, de asemenea, s-au adunat foarte multe citate din diferite texte, care, la un moment dat, cum am glumit și duminica trecută, deci ele cumva au ridicat mâna, că Radha Govinda este și timpul nostru cumva să fim auzite. Și atunci eu le-am pus în forma acestor slide-uri, la care o să trecem imediat. Dar ideea acestei discuții pe care o să avem astăzi, ideea din spate, ideea de bază al acestei discuții mai interactive, este că până când nu ne umplem mintea cu idei elevate, mintea noastră va contempla semințele degradării. Și acesta este un citat frumos la rândul său, un citat pe care eu l-am auzit de la Shila Radhanath Swami, un maestru spiritual, un discipol de lui Bhaktivedanta Swami. Și cum am mai vorbit, mintea noastră este ca un burete care absoarbe tot felul de energii din jurul său, care în funcție de mediul în care nimerește mintea noastră sau de obiectele pe care el se concentrează, mintea absoarbe exact calitățile acestor obiecte sau al acestor lucruri. Și uneori, cum și la Prabhupada spunea, el vorbea deseori despre practica spirituală în termenii de Krishna consciousness, deci noi trebuie să fim conștienți de Krishna sau conștienți de divinitate. Asta înseamnă a fi spiritual, apropo. Deci, a fi conștient, constant, de divinitatea supremă în viața ta. Noi avem cuvântul ignoranță, care mai are o semnificație interesantă, ignoranță de la ignor, de a ignora. Deci, opusul conștiinței de Krishna este ignoranța. Ignoranța nu din punct de vedere al lipsei de informații sau de cunoaștere, dar din punct de vedere că entitatea vie ignoră divinitatea supremă. Și atât opusul ignoranței este conștiința divinității, conștiința de Krishna. Și pentru a fi conștient de divinitate, există diferite metode care se mai numesc sadhana, metode care fac parte dintr-o practică spirituală. Și atât printre aceste metode, bineînțeles, există metoda de kirtan, pe care noi am înfăptuit-o cu toții împreună acum. Mai există o altă metodă care se numește japa, japa meditație, sau metoda de meditația asupra mantrelor, vibrațiilor sau numele divine transcendentale. Există metoda de venerare al zeităților, există diferite sandhya, diferite metode de a incanta anumite mantre în anumite perioade al zilei. Și toate aceste lucruri, în final, ele contribuie la faptul că noi suntem tot mai mult și mai mult conștienți de divinitate sau de prezența divinității în viețile noastre. Dar uneori, cum se spune, că varietatea este mama bucuriei. Da? Există ceva așa? Nu.
Bine. Sună bine. Mă bucur măcar asta. În limba rusă există o expresie, că varietatea este mama bucuriei. Și uneori ți lihaimite deja să faci acea japa, deci cât se poate, sau chiar ți lihaimite să incantezi kirtan, sau să studiezi vedele. Dar dacă lași mintea soia razna, atunci iarăși, mintea contemplează simințele degradării. Și Șila Prabhupada uneori spunea că eu, pentru a fi conștient în decursul zilei, uneori cânt, uneori fac japa, uneori studiez, citesc, uneori fac alte activități, și așa, eu le schimb, cu alte cuvinte eu le schimb. Și iată, aceste citate pentru mine tot reprezintă o metodă de a medita. Eu țin minte prima oară când maestrul meu spiritual a pus această problemă. El odată ne-a întrebat, eram noi un grup de discipoli în fața lui, și el ne-a întrebat, cine dintre voi astăzi a gândit? Păi, da, tot timpul suntem mental, tot timpul ceva, mistecăm în minte. Da? Și atunci nu știam exact care ar trebui să fie răspunsul. Și cineva a spus, păi, dar Gurudev, am gândit astăzi, nu știu cum, și el spune, nu, cine a gândit astăzi profund asupra unei idei, cine a contemplat? Pentru că, de fapt, a fi un brahmana, a fi un intelectual, înseamnă nu doar a acumula informații, dar înseamnă a le digera, a le înțelege, a le trăi și ideal ar fi de a le împărtăși. Și iată, una din metode de a gândi, nu despre cine m-a supărat, cine mi-a spus bună ziua, cine nu, cine mi-a întors datoria, cine nu mi-a întors datoria, sau cine mi-a zgriat mașina, cine mi-a ocupat locul la parcare în fața blocului. În loc de a gândi la aceste lucruri, adică în loc de a contempla semințele degradării, o practică practică este de a contempla și de a gândi, de a cugeta asupra acestor idei inspirante pe care eu sunt convins că fiecare dintre voi le aveți. Fiecare dintre voi are o listă cu propriile citate care voi le-ați văzut pe aici, pe acolo, mai ales acum când era Facebook-ului, e ultima autoritate spirituală care este plin cu citate de care vrei. Și bune și, din păcate, 99% din ele sunt proaste. Și atunci Cătălina noastră, ca să contracareze acea masă de citate proaste, ea citează citate din vede pe pagina noastră de Facebook. Deci cumva luptă cu citatele proaste. Bun, dar fiecare dintre noi deci are lista sa cu citate. Eu am vrut doar să împărtășesc citatele care m-au inspirat pe mine pe parcursul anilor și noi am început data trecută. Am discutat mai multe, deci eu le-am împărțit în câteva categorii. Iată, prima categorie a fost realizarea sinelui. Și eu îi mulțumesc lui Baladeva pentru traducere, pentru că duminica trecută nu le-am avut traduse. Cei din voi care ați lipsit, puteți să ascultați lecția sau înregistrarea lecției care există pe pagina noastră. Și eu aș vrea să mergem mai departe exact cu slide-ul la care noi am încheiat discuția de data trecută. Și iată, noi, ultimele citate au fost despre încrederea în sine. Da? Încrederea în sine. Sau confidența. Self-confidence se traduce ca încrederea în sine. Și iată, în special, au fost trei citate pe care noi le-am discutat data anterioară. Și o să le citesc pe ele astăzi. O să ne amintim despre ele și o să continuăm discuția în contextul acestor trei citate. Deci, încetează să-ți mai fie frică de ce poate merge prost. Începe să fii entuziasmat de ce poate merge bine. N-ai cum să trăiești dacă ești întotdeauna setat doar pe lucrurile care vor merge prost. Într-un sens, le invoci. Dar, cum am vorbit și data anterioară, Vaishnava ta, Heshara la ta.
Uneori acest aforism se traduce că vaishnavismul sau conștiința divină înseamnă a fi simplu. Avea o inimă simplă. Pentru că uneori conduita noastră sau maniera noastră de a ne asocia cu cei din jur, noi avem o minte foarte subțită, foarte complicată. Noi avem această tendință de a dezbate, de a risipi firul ăla de păr în 10.000 de bucăți. El a gândit asta pentru că a spus asta și nu, dar de fapt el asta a spus și asta și asta. Și noi avem tot felul de, suferim de tot felul de distorsiuni cognitive, cine ce a spus, cine ce a gândit. Și noi cădem în acest pattern de gândire negativă. Gândire negativă pe care o generăm noi, gândire negativă din cauza că nouă ni se pare că cineva gândește negativ despre noi. Și atât în acest sens, nodul acesta al acestui pattern, el trebuie să fie tăiat cu faptul că noi învățăm să gândim pozitiv. Trebuie să fim entuziasmați și să ne gândim la lucrurile care o să meargă bine și atunci cu siguranță o să le invocăm. Nu te mai gândi la limitări și începe să gândești despre posibilitățile tale. Și dacă vă aduceți aminte, duminica trecută am discutat acel exemplu cu firma care producea încălțăminte în Africa. Și al treilea aforism este păstrează-ți credința mai mare decât frica. Bayam dvitiani veshataksia adishada petasya vipariya smriti. Frica, vedele spun, este o consecință al faptului că noi ne-am întors cu spatele la Divinitatea Supremă. Bayam dvitiani veshataksia adishada petasya. Noi ne-am întors la Ishad Apitasya, înseamnă noi am început să ignorăm Divinitatea Supremă. S-a produs acea ruptură cu Divinitatea Supremă și ca rezultat, sentimentul de bază sau emoția de bază pe care o resimțim noi constant în lumea materială este frica. Ce se va întâmpla mâine? Ce o să fie poimâine? Ce o să fie cu mine la bătrânețe? Ce o să fie cu mine la pensie? Ce o să fie? Cum o să fie? Emoția de bază. Care oamenii încearcă de obicei să o, cum se spune, să o blocheze cu volumul televizorului, cu volumul muzicii din mașină, cu căștile sau cu... Pe mine mă iumesc cu oamenii care vin în parc să se plimbe la o plimbare și urlă în gura mare la telefon în tot parcul. Deci, sau oamenii care au venit să inspire niște aer curat într-un parc și vin și fumează două, cele două ore cât ei sunt în parc, ei fumează acolo. Bun, păstrează-ți credința mai mare decât frica. Și am putea să vorbim foarte mult despre acest aforism, dar eu vreau să mergem acolo unde am terminat. Ăsta nu pot să-l omit, o să-l citesc încă o dată. Dacă crezi că ești prea mic pentru a schimba ceva, încearcă să petreci o noapte cu un țânțar. Și duminica trecută am discutat despre ea, că fiecare dintre noi poate să aibă un anumit impact asupra oamenilor din jur, impact pozitiv asupra prietenilor, colegilor noștri, pentru că uneori este suficient doar un cuvânt bun, să spunem, ca să-l ajutăm pe cineva să iasă dintr-o criză al vieții sale. Dar pentru asta e foarte important ca noi să nu fim cripăna. Cripăna înseamnă zgârcit. O persoană zgârcită trăiește doar pentru sine. Și există zgârcenie la nivel de cuvinte, există zgârcenie la nivel de emoții, când colegii mei glumesc, râd, zen, eu n-am nicio emoție, eu sunt mai presus de emoții. Sau când e timpul să plângi, trebuie să plângi, da? Dar aceeași poveste. Și uneori noi suntem prea seci emoțional, dar uneori doar o singură emoție este suficientă pentru a ajuta pe cineva. Ce să mai vorbim pentru un anumit gest sau pentru o anumită faptă? O mică faptă poate să schimbă o viață pentru cineva. De ce? Vedele spun că există zgârcenie la trei niveluri. La nivel emoțional sau mental, când tu nu ești în temă cu emoțiile tale, nu generezi emoțiile potrivite pentru situația respectivă. Sau zgârcenie la nivel de cuvinte, n-ai cum să, nu vrei să-i sprijin pe oameni spunându-le, dar doar câteva cuvinte frumoase, bune. Și zgârcenie la nivel de activități, când
nu dau nimic nimănui, eu am muncit cu mâinile mele, i-am câștigat cu mâinile mele, la muncă paraziților, da? Și așa mai departe. Deci, dar, nu, un mic lucru poate să schimbe vieți întregi. Asta am mai discutat duminica. Și acum, dacă revenim la încredere de sine, în viața spirituală, în practica spirituală, pe ce se bazează încrederea noastră în sine? Există cuvânt confidență în sine? Confidență în sine? Stimă de sine, da. Bun, încrederea de sine, stimă de sine. Acest verset din Tatva Bodha al lui Shankaracharya spune, ce este încrederea? Încrederea este baza în vorbele învățătorului și a înțelepciunii scripturilor. Deci noi ne bazăm încrederea în sine pe înțelepciunea care vine din tratatele vedice și din învățăturile maestrului spiritual. Primul verset pe care l-a învățat Baladeva în sanscrit a fost Avajananti Mam Muda. Corect, Baladeva? Este un verset în care Krishna folosește niște cuvinte foarte dure, în care el spune Muda, proștii, oamenii lipsiți de inteligență. Nu mă înțeleg pe mine, pentru că inteligența lor este coruptă de modul ignoranței. Ieri am citit un text foarte frumos în Bhagavad Sandarbha, în care Jiva Goswami spune că modul bunătății are abilitatea de a revela lucrurile. Modul bunătății revelează lucrurile și le arată așa cum stau ele în realitate. Modul pasiunii și ignoranței acoperă lucrurile. Deci, atât când inteligența unei persoane este influențată de modul ignoranței, el vede lucrurile distorsionat sau nu le înțelege, el le vede complet invers, opus, face concluzie, ajunge la concluzie opuse. Pe când, când cineva cultivă modul bunătății, sattva guna în viața lui, atunci sattva guna, sattvam sanjayate jnanam, sattva guna generează jnana, generează cunoaștere. Și sattva guna este capabilă să genereze sau să dezvăluie cunoașterea chiar și despre suflet și parțial despre divinitatea supremă, pentru că divinitatea supremă poate fi percepută prin shuddha sattva, prin cunoașterea, prin modul transcendental pur, care nu este generat de energie materială, dar este, face parte din energia spirituală. Și asta este o poveste în sine, altă poveste. Dar și la Prabhupada deseori folosea acest verset, Avajananti Mam Muda. Muda, proștii, muda se mai traduce ca prost, măgar, cel care are o inteligență animalică. Ei nu sunt capabili să înțeleagă prezența sufletului sau a divinității supreme. Și uneori indienii în India, pentru că în vest, Prabhupada nu prea avea reacții de acest gen. Singura excepție a fost în Franța, când cineva s-a ofticat. Francezii sunt mai rebelioși după natura lor. Și cineva în Franța, la o lecție publică de lui Prabhupada, s-a ofticat cineva, că da, de ce ne numiți proști? Și Prabhupada spune, eu nu vă numesc proști, eu vorbesc versetul din Bhagavad Gita. Dar odată în India tot, și la Prabhupada a fost luat la rost de niște indieni, și Prabhupada uneori putea să fie foarte confident, deci foarte încrezut în sine, deci când el vorbea. Și cineva le-a spus, dar Swamiji, dumneavoastră sunteți un guru, un maestru spiritual, cum puteți fi atât de dur? Și Prabhupada spune, eu sunt dur, eu nu sunt dur, eu sunt foarte blând cu voi, eu doar transmit cuvintele lui Krishna din Bhagavad Gita. Și asta era temelia, aceasta era baza încrederei în sine pe care o avea și la Prabhupada. Prabhupada avea frici, Prabhupada avea insecurities, nesiguranțe, Prabhupada avea orice emoție și sentiment care este absolut normal pentru fiecare ființă umană. Dar și la Prabhupada știa să le depășească. De ce? Pentru că credința, încrederea lui în maestrul său spiritual și în șastra era mai tare și mai puternică decât fricile lui și decât insecuritățile lui. Deci credința lui era mult mai puternică. Ia shastram vidimut srigea avartate kamakarata. Nasasidim avapnuti nasukam naparam gatim. Cei care urmează prescripțiile shastrelor, sau cei, ei ating siddhi, ating perfecțiunea, cei care ignoră prescripțiile shastrelor,
Ei nasukam, nu ating fericirea, naparam gătim. Ei nu ating destinația supremă, nu ating realizarea sinelui. Dar când cineva are această încredere, credință, și are încredere, credința în maestru spiritual, el, cum se spune în acel verset din Guru Gita, Mukam karoti vachalam pangum langete girim yat kripata maham vande shi gurun dinataranam. Cine știe semnificația acestui verset? Mukam karoti vachalam, Baladevala știe, mă bucur. Mukam karoti vachalam, prin grația, prin mila unui maestru spiritual cu care eu sunt conectat, adică eu sunt conectat cu planul transcendental prin intermediul gurului meu. Așa cum sunt eu, nadharma niște smina ceat mai vede, fără inteligență, fără cunoaștere, fără educație, needucat, așa cum sunt eu, dar mukam karoti vachalam, prin grația maestrului spiritual, o persoană mută este capabilă să declameze poezii sofisticate sau să declameze vede și concepții foarte, extrem de complicate, filozofice. Prin grația unui maestru spiritual, o persoană oarbă este capabilă să numere stelele de pe cer. Cineva care a încercat să numere stelele pe cer, good luck. Sunt miliarde și milioane. Și o persoană care este încrezătoare în maestru său spiritual, conectată cu maestru său spiritual, chiar dacă este șcapă, nici măcar nu are picioare, ea va fi capabilă să treacă munții Himalaya. Și când se vorbește despre cineva mut, despre cineva orb și despre cineva șchiop, este exact poziția noastră, poziția unui discipol pe calea avansului spiritual. Noi, bineînțeles, că noi ne considerăm a fi cei mai în tradiția creștină ortodoxă există acel titlu Ioan Gură de Aur, da? Sau Petru Gură de Aur. De ce? Gură de Aur pentru că el vorbea într-un mod foarte frumos pe baza textelor. Și noi, bineînțeles, că ne considerăm, noi suntem Radha Govinda Gură de Aur sau Gabriela Gură de Aur sau Andreea Gură de Aur, mai știu. Karuna Krishna cu siguranță e gură de aur. Deci nu se discută, dar ceilalți, noi avem o problemă la acest capitol. Sau noi, bineînțeles că noi suntem cei mai clar văzători, noi imediat vedem situația unde n-am intrat, noi vedem lucrurile așa cum sunt ele. Și noi avansăm cel mai rapid în viața noastră spirituală. Noi, într-un an, atingem siddhi, deschidem chakre, deblocăm chakre, curățăm corpuri astrale, aure curățăm și încă pe ceilalți îi curățăm. Deci cam asta este atitudinea noastră. Dar nu, acest verset, într-un mod indirect, vorbește despre poziția unui discipol. Mukam karoti vachalam pangom langete girim yat kripata maham vande shigurun dinataranam. Prin shigurun dinatarana, prin grația unui maestru spiritual, eu sunt capabil să văd, eu sunt capabil să aud, să înțeleg, eu sunt capabil să merg pe această cale. Și asta îi oferă discipolului puterea, puterea spirituală. Discipolii lui Srila Prabhupada povesteau că ei făceau lucruri despre care în viața lor mondenă nici nu și-ar fi vreodată imaginat că ei sunt capabili să facă aceste lucruri. Dar credința lor în maestrul său spiritual îi împuternicea, le oferea lor o putere extrem de mare. Și atunci ei n-aveau nicio problemă, deci să intre în studioul Apple, să-l ia pe George Harrison, ia vină încoace să discutăm noi. Tu știi că tu nu ești corpul, tu ești de fapt suflet. Și Harrison spunea, voi până acum unde ați fost? Păi noi te-am căutat, doar că gardienii tăi nu ne-au dat voie de timp de câteva luni să intrăm, să te vedem. Festivaluri extrem de mari, milioane de cărți distribuite, ashramuri, temple, comunități agrare construite.
proiecte extrem de mari înfăptuite. De ce? Radnat Swami spunea că el, în copilărea lui, două cuvinte nu puteai să scoți din el. Da? Sau dacă cineva îi cumpăra, mama, dacă îi cumpăra niște pantofi noi, el se rușina atât de mult ca să nu aibă niște pantofi mai noi decât pantofii prietenilor săi, că el îi zgâria intenționat. Ca să aibă pantofi zgâriați, ca să fie de o seamă cu prietenii săi. Nilanjana Swami, de asemenea, maestru spiritual al lui Mokshrupa, spunea, două cuvinte nu scoteai din mine în tinerețe. Dar mukam karoti vachalam pangam langeti girem. Prin grația maestrului spiritual, știți cu toții ce aur de maestri spirituali au devenit, care sunt capabili să vorbească. Să vorbească lucruri inteligente, lucruri profunde, care schimbă vieți, schimbă sorți. Și asta este puterea confidențialității noastre sau încrederii noastre. Eu vreau să spun că toate încercările de a-ți obține încredere în sine prin cursuri de psihologie sau prin tot felul de cursuri de care sunt la mod acum, de coaching, da, sau dezvoltare personală, și ele mai mult sau mai puțin ele sunt cosmetice, ele nu rezolvă problema radicală, în mod radical. Pentru că tu cu adevărat poți să ai încredere în sine atunci când tu înțelegi ce este sinele. Și sinele nu este mintea. Tu poți cosmetic, cu ajutorul psihologiei sau tehnicilor psihologice, cumva să încerci la nivel cosmetic, deci cumva să rezolvi anumite probleme. Eu nu zic că psihologia nu are nicio valoare, ea are valoare, dar deseori, dacă aceasta este singura abordare prin care noi încercăm să ne rezolvăm problemele noastre, ea va fi foarte superficială și de o durată foarte scurtă. Noi la început trebuie să înțelegem ce este sinele. Și atunci când noi înțelegem ce este sinele, sinele are o putere, sufletul are o putere imensă. Și da, acum el este acoperit, presat de moduri, de ignoranță, de corp, de karma noastră, Doamne, deci programul nostru karmic, care știi de 100 de ori că nu trebuie așa să faci, oricum faci. Da? Pentru că e program karmic, n-ai încotro. Dar atunci când noi ne conectăm cu o putere superioară decât puterea noastră, mentală sau fizică, noi ne conectăm la puterea Daiva prin intermediul maestrului spiritual. Noi suntem capabili să facem lucruri care iese dincolo de abilitățile noastre conform programului nostru karmic. Și de aceea Marele Shankaracharya spune aici în Tattva Bodha, de unde vine această încredere? Ea se bazează pe vorbele, pe instrucțiunile, învățăturile gurului, maestrului spiritual. Și Prabhupada deseori spunea, eu am învățat aceste lucruri de la maestrul meu spiritual, de acolo vine puterea mea. Și de la Krishna vine puterea mea, din Bhagavad Gita, din Vede. Asta este sursa puterii noastre spirituale. Și asta este sursa energiei care ne oferă încredere în noi înșine. Altminte, noi vom fi, cum se spune aici, o să mă întorc la ele, vom fi nu se dă slide-ul înapoi dintr-o cauză, anyway. Vom fi doar jertfă al fricilor noastre, insecurităților noastre și așa mai departe. Următoarele slide-uri o să fie despre practica sadhana, practica spirituală, dar vreau să întreb dacă aveți vreo întrebare despre acest citat pe care l-am discutat acum. Uite că am reușit să-l dau înapoi. Da, Trailoki Sundari, te rog. De ce depinde capacitatea noastră de a ține acea încredere în noi? Pentru că ea vine și ea pleacă. Ne spune o oară, a doua oară, a treia oară și permanent înțelegem și pur și simplu pleacă. Uh-huh. Și de ce? Din cauza lipsei asocierei.
Noi suntem ca acel bez de metal care îl pui în foc, el se transformă în foc. Îl scoți din foc, el este metal. Iarăși îl pui în foc, el se transformă în foc. Îl scoți din foc, el se transformă în metal. Unul din cei mai buni prieteni ai mei, ieri, mi-a trimis un video. Absolut fascinant. Un video cu metronomurile. Un instrument pe care fiecare muzician care are încredere, confidențialitate în sine, trebuie să-l folosească neapărat. Da? Și de obicei, când începeți să folosiți un metronom pentru a învăța să țineți ritmul, o să observați că toate metronomurile sunt stricate. Ele fie merg mai rapid sau mai încet, o să observați. Da? La fel cum cântarurile pe care noi le folosim pentru a ne cântări kilogramele. Deci ele de obicei sunt stricate. Evident. Ele nu sunt bune, deci. Și trebuie cumpărate cântaruri bune, scumpe, profesioniste, care de obicei nu le mai cumperi, nu mai ajungi, pentru că sunt prea scumpe. Și iată, în mod ironic, spun aceeași poveste cu metronomurile. Deci când o să încercați să țineți ritmul la caratala în acord cu metronomul, o să vedeți că metronomul se grăbește sau este prea încet, dar de fapt este doar ritmul nostru setat în mintea noastră, e prea încet sau prea rapid. Și iată, există un experiment foarte interesant. Dacă iai, de exemplu, 3 metronomuri și pui un metronom care joacă tic-tac, tic-tac, tic-tac și mai pui încă 2 metronomuri lângă el, aceste încă 2 metronomuri, până când ele sunt 3, ele toate vor cânta diferit. Fiecare va avea ritmul diferit. Dar imediat în momentul în care pui al 4-lea metronom, ele după câteva secunde se sincronizează. Tic-tac, tic-tac, toate se sincronizează. Poți să pui 10 metronomuri, poți să pui 20 de metronomuri, 30 de metronomuri, ele toate se vor sincroniza. Tic-tac, tic-tac, după câteva secunde. Și oamenii se gândeau, poate e din cauza, nu știu, vibrațiilor, prin aer, ceva. Au pus bariere între ele. Ele oricum se sincronizează. Într-un mod mistic, ele se sincronizează. Indiferent de câte metronomuri le pui între ele. Le pui pe orice suprafață, apă, nu știu, beton, pământ, oricum ele se sincronizează. Și care este ideea acestui experiment? Dintre ele toate există un metronom care are o forță, o putere mai mare decât celelalte metronomuri. Și celelalte se sincronizează cu puterea celui cel mai puternic metronom. În mod similar, în fiecare colectiv există o persoană care are cea mai mare putere, cea mai mare forță psihică, intelectuală, spirituală. Și în acord cu persoana respectivă, se sincronizează toată comunitatea. Dacă persoana respectivă, acel alfa masculul respectiv, sau alfa femeie respectivă, acel metronom de bază, este negativ în gândirea lui sau în gândirea ei, după o săptămână, două, trei, un an, toată comunitatea se sincronizează cu el și devine o comunitate toxică. Dacă persoana este pioasă, dacă persoana este spirituală, dacă persoana este o vizionară, este înclinată spre caritate, ceilalți membri din comunitate se sincronizează după persoana respectivă. Deci asta este puterea încrederii, puterea credinței, puterea self-confidence, să spunem, al unei singure persoane. Și asta e mentalitatea noastră, aceasta este realitatea. Noi ne sincronizăm. Mintea noastră, psihicul nostru funcționează într-un mod în care noi ne sincronizăm cu oamenii din jur. Și dacă noi nu avem suficientă asociere sau participare la programe de satsanga, participare la programe spirituale, mintea noastră începe să sincronizeze cu vecinul, cu televizorul, cu Facebook-ul, mai știu eu. Avem mii de opțiuni cu ce să ne sincronizăm.
Dar atâta timp cât noi ne asociem cu devotații, cu maestru spiritual, cu șastra, mintea noastră, psihicul nostru se sincronizează cu vibrația transcendentală, se sincronizează cu energia divină care se manifestă prin intermediul devotaților, kirtanului, practicii de meditație, practicii de studiu și așa mai departe. Deci răspunsul la întrebarea ta este din cauza lipsei de asociere suficientă. Tu încă nu ai învățat să stai singură pe picioarele tale. Dar chiar și atunci când o să înveți să stai singură deja pe picioarele tale din punct de vedere spiritual, asocierea ta oricum o să aibă loc la un alt nivel, la nivel de la inimă la inimă. Și tu în interiorul tău oricum o să te asociezi cu maestrul tău spiritual sau cu devotații, cum și la Prabhupada odată în ultimii ani ai vieții sale, al prezenței sale pe această teră. El a construit un complex spiritual din Shidam Mayapur, în Bengalul din vest. Da? Cum se construiește ceea ce se va numi Vedic Planetarium. El deja este cea mai mare clădire din nu știu dacă e din India, dar e din Bengalul din vest cu siguranță. Dar poate și din India. Și în interiorul cupolei acestui mare, mare complex se va afla macheta Universului în acord cu descrierea cosmologiei vedice pe care o găsim în cantul 5 din Shrimad Bhagavatam, din Bhagavat Purana. Și atât când mergea construcția și la Prabhupada deseori pleca în vest, se întorcea și drumul pe care el mergea când devotații le aduceau de la aeroport trecea pe lângă templul unde se află corpul maestrului spiritual, Bhaktisiddhanta Saraswati. Mormântul maestru spiritual tehnic se numește Samadhi Mandir. Și atât frații spirituale lui Prabhupada uneori au început să-l critique, că Swami Maharaj nici măcar când trece pe lângă noi nu se oprește ca măcar să-și ofere plecăciunile sale, omagiile sale maestrului spiritual. Ei întotdeauna găseau de ce să-l critique, apropo. Deci când nu faci nimic, nu ești criticat. Când faci ceva, întotdeauna vei fi criticat. Și Prabhupada, când a auzit această critică, Prabhupada a zâmbit și el a spus că ei cred că eu sunt despărțit cu maestrul meu spiritual. Eu niciodată, nici pentru o secundă, nu am fost despărțit cu maestrul meu spiritual. Conexiunea care s-a produs a rămas în minte, în inima mea și ea niciodată nu a slăbit, ea niciodată nu s-a întrerupt. Și atunci un devotat avansat, el are acest connect, indiferent de circumstanțe, el va fi capabil să-și mențină sangha, asocierea în inima lui cu energia spirituală. Dar noi, devotații mai începători, pentru noi este crucial ca noi să avem asocierea cu ceilalți devotați metronomi, ca noi să ne sincronizăm cu energia lor spirituală. Cu mare drag. Bun, haideți să trecem la următoarele citate. Karna Krishna, cât vorbesc eu deja? Da. Deci mai am încă 30 de minute, facem o pauză, dacă lucrurile se vor lungi. Amrita Ganga iarăși ne face o rundă de pranayama, facem o pauză de 10 minute și după aceea să revenim. La ele, dacă cineva din musafirii noștri va trebui să plece, nicio supărare, dar vom avea așa, deci vom avea o oră de discuție, o pauză de 10 minute, încă o oră de discuție. Bine? Bun. Să-mi spui, te rog, când ajungem la peste 30 de minute. Bun. Câteva citate despre sadhana și o să încep cu un citat care îmi place foarte mult. Sufletul meu este de altundeva. Eu sunt sigur de asta și intenționez să sfârșesc în același loc. Eu am venit din altă lume și scopul vieții umane, noi am venit din altă lume, scopul vieții umane este de a ne întoarce în acea lume spirituală. Bhaktivedanta Swami și Prabhupada aveau un motto:
back home, back to Godhead. Înapoi acasă, înapoi la divinitate. Scopul vieții umane este de a ne reîntoarce înapoi, acasă, la divinitate, de a ne reîntoarce în casa noastră spirituală, de unde noi cândva s-a produs o ruptură, nimeni, vedele nu descriu foarte clar ce exact s-a întâmplat, dar am fost pierduți. I've been lost and now I am found, cum cântă faimosul Krishna Das. Și asta este scopul vieții umane. Și iată, acest aforism cumva mie, pe mine mă ajută întotdeauna să, cum sunt prins în vârtejul tuturor anxietăților, fricilor și problemelor. Stai puțin. Tu, de fapt, scopul vieții tale este să te întorci acasă, nu să faci justiție în lumea materială sau ordine în lumea materială. Are cineva vreo întrebare sau vrea cineva să împărtășească ceva? Da? Te rog, Arjuna. Eu aș avea o întrebare în legătură cu distanța, să spunem așa. Spre exemplu, dacă plec de acasă și mă duc într-un loc, aceeași distanță o parcurs și înapoi. Acum, întrebarea este în legătură cu acest citat, sufletul meu cândva a plecat din lumea spirituală și nu se știe cât timp. Întrebarea este cât timp durează totuși să te întorci înapoi acasă. Se poate într-o viață sau trebuie să parcurgi același timp? Și la Prabhupada răspundea la această întrebare, el spunea că este suficient o clipă. Lava Matra. Lava Matra Sadhu Sangha. Prin puterea asocierii spirituale este suficient și o clipă pentru a atinge iluminarea spirituală. Realizarea sinelui. Când realizezi sinele, tu nu te mai afli deja prins în această închisoare a existenței materiale. Conștiința ta s-a sincronizat cu conștiința dimensiunii spirituale. Și în unele cazuri acest lucru s-a întâmplat. În cazul nostru, principiul va fi următorul. Yadrishi, yadrishi, shrada, sidir bhavati, tadrishi. În funcție de seriozitatea noastră, cum se traduce cuvântul commitment? Determinarea sau dedicarea, în funcție de hotărârea, determinarea, dedicarea noastră procesului, practicii spirituale pe care noi am primit-o de la maestru spiritual prin intermediul succesiunii disciplice. În funcție de cât de serioși noi vom aplica și ne vom dedica acestui proces, în funcție de aceasta, viteza avansului nostru spiritual va fi mai rapidă sau mai scurtă și în funcție de aceasta, distanța va fi mai lungă sau mai scurtă. Liberul arbitru niciodată nu este scos din ecuație. Noi în fiecare zi practicăm liberul nostru arbitru de a fi serios în practica noastră spirituală sau de a fi casual, de a fi așa, superficial. De a fi personal cu Divinitatea Supremă și atenți în timpul practicii noastre de meditație sau de a fi mecanici. Și asta e lupta noastră interioară, constantă. Lupta dintre atenție și atitudinea mecanică. Cine din soți, din bărbați, a luat peste nas de la soțiile lor din cauza faptului că ei sunt mecanici în asocierea cu soțiile? Nici o emoție, tot timpul cu nasul în calculator sau în telefon, niciodată nu discuți, nu vorbești, nu petreci timp cu ea. Și la un moment dat se acumulează și ești luat la rost după aia. De ce? Pentru că tu nu-ți manifestezi, manifesti atenția. Nu ești atent la o persoană vie de lângă tine. Și transform lucrurile la relații mecanice. Pune acolo, ia de acolo, deschide acolo și așa mai departe. Și atunci, în relația noastră cu Divinitatea Supremă, asta e problema noastră, noi suntem prea mecanici. Deseori, nou ni se dau o mantră în timpul inițierii și noi începem să o încantăm în mod mecanic. Primile săptămâni noi simțim acel extaz divin, wow,
ai simțit tu, a doua zi după inițiere, da, am simțit, deci mantra are alt efect. Wow, părul meu s-a ridicat, am văzut o lumină între sprâncene, am început să văd vise cu îngeri și discuții de acest gen care sunt inocente, dar o să treacă oricărui devotat. Și deja după două luni e acea greutate, atitudine mecanică. I-am promis lui Gurudev să cânt 16 runde și mi-a trebuit oare. Și acum e povara aia de sadhana. Și atâta timp cât atitudinea noastră față de sadhana este o atitudine față de povară, o atitudine de povară, asta va fi rezultatul. Sa tu dirgakala nairantarya satkara sevita dridha bhumi, spune Patanjali în Yoga Sutra. Trei condiții ca sadhana noastră să fie de succes. Sa tu dirgakala. Practica spirituală trebuie să fie practicată o perioadă lungă. N-ai cum să ai roade de la incantarea japei doar după o zi, două, o săptămână, o lună sau chiar un an. Nu, trebuie să depui efort, trebuie să muncești. Nairantarya, practica ta spirituală trebuie să fie neîntreruptă. Nu așa că o săptămână eu fac 16 runde, 3 săptămâni după aia în depresie. Nici o rundă. Două zile mă trezesc de dimineață și după aia colaps total. Deci dorm 14 ore pe zi. Cam asta e algoritmul avansului nostru spiritual acum. Un pas înainte, 10 înapoi. Deci cam așa avansăm noi acum pe calea avansului spiritual. Și a treia condiție este satkara. Satkara înseamnă o atitudine respectuoasă, adică o atitudine cu reverență față de practica pe care noi am primit, care poate fi menținută prin studiul zilnic al scripturilor svadhyaya și prin asociere cu devotații serioși. Și iată, în funcție deci de efortul pe care noi îl depunem, care este o consecință al asocierii, iarăși, pe care noi o avem, viteza va fi mai mare sau mai mică în avansul spiritual. Bun, încă un citat al maestrului meu spiritual, foarte frumos. Yoga nu este ceva ce faci, yoga este ceva ce trăiești. Și asta e o discrepanță care deseori se întâmplă în zilele de astăzi. Acolo, la studioul de yoga, deci noi suntem yoghini și imediat cum am trecut pragul studioului de yoga, noi suntem bucureșteni. În sensul plin al acestui cuvânt. Dar yoga nu înseamnă yoga doar pe saltea. Maestrul meu spiritual deseori spune că yoga is beyond the mat. Yoga este dincolo de saltea. Yoga este ceea ce se întâmplă dincolo de saltea. Și tu trebuie să ai un stil de viață care va produce efecte pe saltea respectivă. Pentru că dacă doar ești în goană după efectele minore pe care tu le obții pe saltea și tu nu ai un stil holistic de viață care acompaniază asanele sau practicile pe care tu le faci pe saltea, practica ta nu este completă. Deci yoga nu este ceva ceea ce tu faci la nivel de exerciții, la nivel de asana, posturi, la nivel de tehnici de meditație sau la nivel de a ține prelegeri și discursuri spirituale filozofice. Yoga este despre cum tu trăiești. Cum tu trăiești. Care sunt valorile tale în viață. Și puțin mai târziu o să vorbim, va fi încă un aforism care o să vorbească puțin despre acest lucru. Are cineva vreo întrebare referitor la acest aforism? Sau vreo completare? Da? Baladeva, te rog. Mulțumesc frumos. Referitor la ce ați spus dumneavoastră, eu am că tu trebuie să trăiești cumva într-un fel care să dea rezultate când ajungi pe saltea. Săptămânile astea am avut experiența asta. Am și martor oameni pe Mrita Ganga aici în spate.
Am făcut o pauză de un an de la yoga mecanică, yoga pe saltea, în practic, și gen, și în Bhagavad Gita se descrie că cel care practică Bhakti Yoga atinge automat rezultate de celelalte practici de yoga. Tu ai stricat totul acum, Valdea. Bun, scuze. Și voiam să zic că, spre surprinderea mea, mă așteptam după un an să fiu iar înapoi la stadiul de bolovan, de piatră acolo. Uimitor, la unele exerciții eram chiar mai ok și mai deschis decât eram înainte. Și cumva, cred că noi toți știm citatul cu o minte sănătoasă într-un corp sănătos, doar că noi de multe ori o luăm de-andoasele din cauza probabil ignoranței și noi gândim că, ok, o să am un corp sănătos și după aia o să am și o minte sănătoasă. Dar e exact invers. Întâi trebuie să ai o minte sănătoasă și după aia vine corpul sănătos. Deci tu ai rezolvat în decursul anului problemele tale mentale și după aia acest lucru s-a resimțit la nivel fizic. Culmea, da, bine. Rezolvat e un cuvânt foarte hiperbolic. Am mai îndreptat. Da, mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Completare frumoasă. Bine, haideți să mergem mai departe. Încă un aforism foarte frumos. Așa cum o sabie are nevoie de o tocilă, la fel și mintea are nevoie de cărți pentru a se menține ascuțită. Ce avem o greșeală ortografică, dar o să o corectăm. Deci așa cum o sabie are nevoie de o tocilă, la fel și mintea are nevoie de cărți pentru a se menține ascuțită. Cititul, studiul cărților de hârtie, cărților vii care au miros de carte, ne oferă mai multe avantaje. Inteligența noastră, inteligența sau memoria, și Srimad Bhagavatam spune că smriti sau memoria, de fapt, este un aspect al inteligenței. Există diferite aspecte ale inteligenței, de exemplu, memoria sau samshaya, chiar samshaya înseamnă îndoială. Îndoiala tot este un aspect al inteligenței, pentru că dacă cineva acceptă lucrurile într-un mod orbește, aia înseamnă că inteligența lui este redusă sau al ei. Somnul tot este un aspect în inteligenței. De ce? Pentru că inteligența se regenerează în timpul somnului. Dar datorită studiului, datorită lecturii, citirii, inteligența noastră devine ascuțită. Vocabularul nostru devine mai opulent, mai bogat. Memoria noastră devine mai profundă, mai ascuțită. Valorile noastre se schimbă. Am auzit odată un pedagog a atins niște rezultate fascinante. El lucra cu niște copii complicați, copii abandonați, da? Copii din stradă, copii care aveau dislexie, da? Deci care nici măcar nu puteau să vorbească bine din cauza defectelor pe care le aveau și la nivel de a vorbi. Și el tot încerca diferite metode, deci cumva să le ofere o educație copiilor respectivi. Și nici de cum nu reușea, deci nimic n-a funcționat. Vocabularul lor era foarte agresiv, era vocabular în care 90% erau cuvinte de cartier, cuvinte urite din cartier. Și la un moment dat el cumva a fost capabil să le genereze un interes, un gust față de literatură, literatura clasică. Și acești băieți și fețe au început să studieze, au început să citească cărți, dar cărți anume clasice. După câțiva ani, acești studenți au absolvit facultăți, au scris masterate, au avut degrees în diferite științe, au devenit savanți, pictori și așa mai departe. De ce? Pentru că cartea
puterea lecturii a avut acest impact. Vocabularul lor s-a schimbat, valorile lor s-au schimbat, atitudinea lor față de viață s-a schimbat. Și iată, eu fiind, există câteva persoane aici care suntem mai în vârstă, eu nu sunt chiar bătrân, dar noi am prins copilăria aia fără telefoane mobile. Copilărie în care urci în copac, pici din copac, copilăria aia cu zgârieturi, copilăria aia în care pe lângă televizor și smartphone și calculator existau cărți. Da, Nina? Și pe lângă cărți exista încă un lucru oribil. Abilitatea de a fi capabil să citești o oră, o oră jumate, două, fără a fi întrerupt. Fără a fi acea pornire interioară că dacă nu te uiți pe telefon acum, lumea se oprește. Se începe doomsday. Se începe sfârșitul lumii. Și atât astăzi, din păcate, noi suntem bombardați cu tot fel de informații care vin prin intermediul smartphone-ului, prin intermediul televizorului. La nivel mecanic, ei schimbă imaginea foarte rapid, pentru că dacă tu imaginea nu se schimbă fiecare câteva secunde, omul se plictisește, schimbe canalul imediat. Și dacă acum 20 de ani tu puteai să menții, ei erau capabili să mențină atenția telespectatorilor timp de 10-15 minute pe același canal, fără a schimba imaginea. Acum, dacă imaginea nu se schimbă fiecare câteva secunde, omul își pierde imediat, se plictisește, el vrea alt canal. Mama mea se enervează de obicei când eu mai vin pe la ea pe acasă și încerc să mă uit și eu utilizez ce mai arată ăștia pe aici. E singura oară când eu primesc asocierea gurului cu un singur ochi. Prabhupada așa îl numea, one-eyed guru, deci guru cu un singur ochi. Pentru că noi, știți, în timpurile alea mai sovietice, televizorul era pus pe o masă specială, care era acoperită cu o mileu frumos, da, el avea cel mai respectuos loc în cameră, și de obicei copiii jucau rolul telecomenzei. Deci, schimbă canalul 1, repede fugeai și trebuia să pornești mânierul ăla. Hrum, da? Și dacă uneori antena nu funcționa, tatăl meu spunea, dă-i una acolo la ceafă. Și mă apropiam din spate și bum! Și se schimba, se ajusta antena imediat, se ajusta și funcționa. Nu l-aveam pe geam, nu, pe masă, deci era... Antena noastră era pe acoperiș, tatăl meu știa când eu fac bazaconie pe acoperiș oricum, pentru că el vedea că ceva nu este în regulă cu imaginea. Noi trăiam la etajul 5, anyway. Și atât, noi am avut această copilărie fericită, deci fără televizoare, fără smartphone-uri. Și generația noastră încă mai este capabilă cumva să citească pentru o perioadă lungă și să asculte pentru o perioadă lungă. Eu vreau să vă spun chiar și aici, la centrul nostru, primele, Amrita Ganga își aduce aminte, deci primele lecții, după 10-15 minute, noi eram mulți, dar după 10-15 minute, băieții noștri, deci imediat, deja se sculau din picioare, începeau să umble încolo încoace, la WC-ul înapoi, unii la o țigară înapoi. Și era foarte greu. Interesant că un criteriu de a înțelege cât de avansată este o comunitate spirituală este abilitatea comunității de a asculta o prelegere lungă. Acum eu nu zic că ele trebuie să fie prea lungi, de-aia noi avem, imediat o să avem pauza noastră, dar abilitatea de a rămâne concentrat, eu despre aceasta acum vorbesc, ea este generată, ea este educată, ea este o consecință al abilității noastre de a studia, în primul rând, de a citi o perioadă lungă.
Și fără citire, mințile noastre devin foarte scurte, inteligențele noastre, memoria devine foarte scurtă, foarte limitată, vocabularul devine degradat, foarte scurt, limitat și se reduce la eu, yes, no și toate alte cuvinte de acest gen care pe alocuri sau acum ele, emoțiile sunt reduce la aceste emoticoane de pe telefon. Da? Vrem să transmitem un mesaj, pui trei emoticoane și aia înseamnă un mesaj întreg. Svadhyaya ishta devata samprayogaha. Pe lângă beneficiile materiale pe care noi le primim din lectură regulată, din studiu, studiul șastrelor, scripturilor vedice ne oferă cel mai important beneficiu. Svadhyaya înseamnă studiul sinelui și a divinității supreme prin intermediul cunoașterii. Cunoașterea te ajută să te monitorizezi pe sine, să înțelegi cum această cunoaștere este aplicabilă pentru tine în situația ta. Să-ți analizezi pornirile tale, să-ți analizezi limitările tale, să-ți analizezi viciile tale prin prisma descrierilor care sunt descrise în vede și să-ți înmulțești calitățile tale virtuoase. Dar, pe lângă aceste beneficii, există încă un beneficiu, cel mai important beneficiu, Svadhyaya ishta devata samprayoga, cum spune Patanjali în Yoga Sutra. Prin Svadhyaya, prin studiul regulat al vedelor, se atinge samprayoga. Samprayoga înseamnă noi ne reconectăm cu Divinitatea Supremă. Conștiința noastră se reconectează cu Divinitatea Supremă. Și eu din propria experiență vreau să vă spun, la începutul practicii spirituale, eu am început de vreme, deci eu am început cam încolo, 17 ani jumate, înainte de 18 ani. Eu ca să vin la programe, eu nu aveam 18 ani. Și eu ca să vin la programe, eu trebuia să fiu băiat de treabă toată săptămâna, ca mama mea să-mi scrie un permis înscris cu care eu veneam și la ușă eu trebuia să prezint dovada respectivă scrisă și semnată de mama mea cu data respectivă. Acestea erau regulile atunci. Și ca să primesc această semnătură de la mama, eu trebuia să fiu băiat de treabă, să duc gunoiul, să merg la magazin după pâine, după lapte, să fac curat în casă, să fiu ascultător, să-mi fac lecțiile, să o duc pe sora mea la plimbare. Toți prietenii mei jucau fotbal și eu trebuia să stau cu căruciorul sorei mele. Oricum erau și shortcut-uri și acolo, deci un prieten de-a mea aveam niște cățeluși și atunci eu legam cățelușul de căruciorul sorei mele și eu jucam fotbal, pentru că nimeni nu se apropia atunci de cărucior. Întotdeauna există shortcut-uri. Și atunci eu primeam acest permis pentru a participa la programe. I got carried away acum cu de unde am pornit, spuneți-mi, vă rog, pentru că m-am dus în copilărie. Să studiem cărțile. Acum oamenii nu mai citesc. Dar, okay. Samprayoga, corect, da. Reconectarea cu Divinitatea Supremă. Anyway. Ați înțeles voi despre ce este vorba. Da. Prin studiul se atinge reconectarea cu Divinitatea Supremă. Da, și asta, cred că asta vreau să spun, aceasta era ideea, că eu am mai prins această perioadă și e foarte important. Abilitatea de a studia, de a citi și de a rămâne concentrat este un skill. Un skill care poate fi dezvoltat. Și prima perioadă al practicii noastre spirituale oricum este dedicată detoxifierii. Noi ne detoxificăm la început de efectul mâncatului de carne, efectul
țigărilor, efectul drogurilor, efectul cafeluțelor, efectul tuturor acelor obiceiuri pe care noi le avem, care sunt considerate a fi normale în viața, în viața noastră materială. Și atât, încă o direcție de detoxifiere este detoxifierea de o minte agitată. O minte săritoare de pe un obiect la altul. Obiect la altul. Nu? Și ăsta este un skill pe care noi trebuie neapărat să-l învățăm cu toții. Deci abilitatea de a rămâne concentrați, abilitatea de a asculta, abilitatea de a citi, de a studia și abilitatea de a asculta lecții. Eu tot am prins, acum am observat zilele acestea, că mie îmi devine tot mai greu și mai greu să ascult lecții care sunt înregistrate doar la nivel de audio. Pentru că în anii 90, noi când cu colegii noștri călătoream dintr-un centru în altul, fiecare dintre noi avea un rucsac cu casete. Erau lecțiile lui Șila Prabhupada, erau câteva lecții al maestru spiritual, erau câteva kirtan și de obicei avea un sac, o sacoșă din plastic, eu și acum o țin minte, cu diferite casete. Și aveai Walkman-ul tău, în care tu băgai caseta, ea deseori banda aia era derulată, prinsă acolo, mestecată de Walkman-ul ăla, dacă era ieftin. O poveste întreagă în sine. Dar acum tot mai mult și mai mult, deci observ că dacă nu te uiți lecțiile live, adică nu live, dar te uiți lecțiile video pe YouTube, mintea sare imediat, pentru că mintea se obișnuiește să vadă, nu doar să audă, dar și să vadă imaginea. Și tot observ diferite efecte, diferite schimbări de acest gen, pe care eu, adică nu erau pentru mine firești acum mai mulți ani. Dar ideea este că noi trebuie să învățăm acest skill de a rămâne concentrat, și Shastra sau Scriptura sau o carte bună ne ajută. Noi am putea să vorbim multe, multe despre acest lucru. Există tehnici pentru a ne concentra în timpul citirii, pentru că uneori mintea este atât de zbuciumată, agitată, apăsată de tot felul de anxietăți și atunci maestrii spirituali recomandă: poți să faci o rundă de japa înainte de studiu de citire, poți să reciți diferite mantre, Sosava Dabra Karono Bhagavan Vivrita, Sarvasha Strada Piusha Vedaika Satpala. Există foarte multe versete de acest gen care glorifică vedele, glorifică procesul studiului și ele te ajută cumva să să te setezi. Să te focusezi, să te setezi asupra șastrei. Madeka bandu matsangin madguro madeka bandu matsangin madguro mad mahadana mad nistaraka mad bagya madananda namastute. Acest verset mie îmi place foarte mult. El mă setează imediat pe Shrimad Bhagavatam sau pe șastra. Sanatana Goswami spune, el recita înainte de a studia vedele, el întotdeauna recita aceste versete. Madeka bandu o Shrimad Bhagavatam o Bhagavad Gita, tu ești prietenul sufletului meu. Matsangin, tu ești asociatul meu etern. Madeka bandu matsangin madguro, tu ești maestrul meu spiritual. Madeka sandu madguro madnistaraka madbagya, tu ești singura posesie în viața mea. Bagya înseamnă singura bogăție al mea. Țineți minte, și la Prabhupada avea cartea lui de Shrimad Bhagavatam cu comentariile predecesorilor acelea. Și Prabhupada oricum era cu gândurile setat pe la 50 de ani, el era setat să accepte sanias, ordinul renunțării de viață. Și într-o zi, soția lui a făcut cea mai mare greșeală pe care i-a putut să o facă. Ea i-a vândut cartea lui de Shrimad Bhagavatam și a schimbat-o pentru niște biscuiți. Și Prabhupada a tolerat o viață întreagă, că ea era foarte pasivă în viața spirituală. Prabhupada spunea, ea era o femeie foarte decentă, foarte frumoasă, ea avea grijă de copii, ea avea grijă de mine, dar la nivelul avans spiritual, ea absolut nu era interesată. Și atât într-o zi, când Prabhupada a venit acasă și vroia să studieze Shrimad Bhagavatam, care era singura lui bogăție, posesie, să spunem așa, el era un casnic care câștiga bani, el menținea familia, el avea un business, el avea mașina lui, el avea doi șoferi, el avea servitorii lui, el avea compania lui,
farmaceutică, dar în sufletul său, el considera că și Mad Bhagavatam era singura lui bogăție. Și atunci, într-o zi, el vine acasă și vede că cartea lui lipsește de pe dulap, raft, unde îl ține el. Și întreabă Radharani, unde e și Mad Bhagavatam? Și ea, într-un mod așa rușinat, spune, tu ai lipsit de acasă și eu aveam nevoie de niște biscuiți și l-am vândut. Prabhupada tăcut, n-a spus niciun cuvânt. Și noaptea aia, Prabhupada a plecat de acasă și mai multe niciodată nu s-a întors în familie. El a acceptat sannyas. Dar era și vârsta deja, erau mai multe circumstanțe care deja... Asta a fost primul semn deja care Krishna l-a dat, că acum cu siguranță e timpul. Și atunci la Prabhupada a plecat în Vrindavan, unde el a petrecut 8 ani în singurătate, scriind cărți și scriind acele comentarii din primul canto din Shrimad Bhagavatam cu care el a venit în vest. Dar ce vreau să spun referitor la această povestire, că Mad Bhagya înseamnă era singura bogăție al sufletului unui devotat. Deci asta este atitudinea devotatului față de Shastra. Și cu ajutorul acestor versete, cântece devoționale, noi putem să ne setăm conștiința ca să lectura noastră să fie maxim productivă. Bine, haideți să facem acum o pauză de, hai că o să fie 12 minute, 11 minute, deci la 6 și 10 revenim. Amrita Ganga o să facă o sesiune de pranayama de 5 minute și după aia o să avem o pauză încă de 5 minute și vă rog frumos la 6 și 10 revenim înapoi, bine? După cum zicea și Radha Govinda, că mintea noastră este agitată de multe ori și avem nevoie de diferite tehnici ca să o calmăm și în afară de cărți, în afară de partea asta de studiu, o altă tehnică foarte importantă este partea de respirație, de pranayama. Și datorită, adică starea noastră de spirit pe care o avem poate fi schimbată prin aceste stări de respirație, prin respirație. Și atunci sunt diferite practici. Am făcut până acum două, Bastrika și cu, dacă vă aduceți aminte, și Nadishudana. Și astăzi tot aș vrea să continuăm cu Nadishudana. V-am zis că este una dintre cele mai safe, să zic așa, tehnici pe care poate fi executată de oricine. Și poate să ne aducă această stare de liniște, de interioare, de echilibru, să echilibreze această prană, energie vitală din corpul nostru. Și o să vă rog din nou, cu spatele drept, deci ca și tehnică de execuție, ca să vă amintesc, o să folosim doar mâna dreaptă, folosim Vishnu Mudra, deci cele două degete vor fi pe frunte sau le țineți în palmă și o să folosim doar degetul mare și degetul inelar. Vom inspira pe nara stângă, vom expira pe nara dreaptă și apoi invers, inspiru pe dreapta, expiru pe stânga. Eu o să vă ghidez și o să vă rog doar atât să vă aduceți toată atenția către interior, să rămâneți cu ochii închiși, păstrați ochii închiși și doar ascultați ghidarea. Ok. Spatele drept, vă pregătiți. Începem. Inspir stânga. 1, 2, 3, 4. Expir dreapta. 1, 2, 3, 4. Inspir dreapta. 1, 2, 3, 4. Expir stânga. 1, 2, 3, 4. Inspir stânga. 1, 2, 3, 4. Expir dreapta. 1, 2, 3, 4. Inspir dreapta. 1, 2, 3, 4, expir stânga. 1, 2, 3, 4, inspir stânga. 1, 2, 3, 4, expir dreapta. 2, 3,
4. Inspir dreapta. 2, 3, 4. Expir stânga. 2, 3, 4. Inspir stânga. 2, 3, 4. Expir dreapta. 2, 3, 4. Inspir dreapta. 3, 4. Expir stânga. 2, 3, 4. Inspir stânga. 3, 4. Expir dreapta. 3, 4. Inspir dreapta. 3, 4. Expir stânga. 3, 4. Inspir stânga. 3, 4. Expir dreapta. Inspir dreapta. Expir stânga. 3, 4, inspir stânga. 3, 4, expir dreapta. Inspir dreapta. Expir stânga. Inspir stânga. Expir dreapta. Inspir dreapta. Expir stânga. Și ușor revenim. Inspirați lung, expirați lung, puteți să deschideți ochii. Și mă mai puteți bucura încă de 5 minute de pauză. Mulțumesc!
Bine, dragi prieteni, haideți deci să continuăm cu citatele noastre și o să trecem la următorul citat foarte inspirant de Radhana Swami, care face următoarea afirmație spunând: dacă nu ne străduim să ne îmbunătățim și să mergem înainte, curentul acestei lumi ne va forța să regresăm, precum un notul în amonte într-un râu. Deci, din păcate, aceasta este algoritmul vieții materiale. Dacă ați observat, în viața materială este foarte ușor să degradezi, foarte ușor să regresezi și este foarte greu să urci un munte. E mult mai ușor să pici de pe un munte decât să-l urci. În avansul nostru moral, în avansul nostru spiritual, în dezvoltarea noastră intelectuală, este mult mai ușor să lași lucrurile baltă decât să depui un efort, să urmezi o anumită disciplină. Și doar prin puterea disciplinei noi putem să ne opunem acestei inerții, care în termenii vedici se numește Maya. Iată, această inerție lehamite, nedorință de a avansa, nedorință de a lene intelectuală și spirituală, de a avansa în practica spirituală, ea este generată de energie iluzorie. Tu mai ai încă timp și așa merge, la bătrânețe o să practici, de ce strici acum tinerețea cu practicile respective? La bătrânețe, un argument foarte tare. Și acest curent, coreia noi trebuie să ne opunem. Deci el este acest curent al energiei iluzorii, care se manifestă prin intermediul modurilor naturii materiale, în special modulul ignoranței. Modul ignoranței din mintea noastră se opune. Practicii spirituale se opune, cum am spus, dezvoltării noastre intelectuale, dezvoltării noastre morale și spirituale. Și dacă nu ne străduim să îmbunătățim sau să mergem înainte, zilnic. Mie îmi place încă un exemplu foarte frumos, exemplu tot cu o bucată de fier. Lumea materială, în această analogie, este comparată cu un subsol întunecat. Deci, știți, casele mai vechi au subsoluri, care de obicei sunt foarte umede. Și orice piesă de fier, de metal, pe care este lăsată pentru o săptămână, două, în subsolul acela umed, după două săptămâni îl găsești complet acoperit cu rugină. Și când fierul este acoperit cu rugină, magnetul nu se mai atrage de el, nu se mai lipește, fierul de magnet nu se mai lipește. Trebuie să dai la o parte, să-l șlefuiești și să dai la o parte stratul respectiv de rugină, ca fierul și magnetul să se lipească înapoi. Și atât, în mod similar, lumea aceasta materială, deși pare pesimistic, dar vedele sunt pesimiste la capitolul lumea materială și foarte optimiste la capitolul lumea transcendentală sau lumea spirituală. Și atât, acest fer, dacă îl lași în lumea, îl lași în subsol, adică dacă sufletul, când se află în lumea materială, însuși atmosfera lumii materiale este de a-ți acoperi conștiința cu această rugină. Magnitul, în analogie respectivă, este Krishna, Divinitatea Supremă. Fierul nu se mai lipește de Divinitate. Adică conștiința noastră, care este acoperită de rugină, nu mai intră în contact, nu se mai lipește de magnet. Și de aceea Domnul Chaitanya Mahaprabhu în Shikshashtaka are un verset frumos în care el spune: Cetodarpanam arjanam bhava mahada vagni nirvapanam shreya kairava chandrikam vitaranam vidyavadu jivanam. Cetodarpanam arjanam. Ceta înseamnă cetana, conștiința noastră. Darpana înseamnă oglindă, încă o analogie. Oglinda, dacă nu o ștergi regulat, ea se acoperă cu praf. Ea se acoperă cu strop de la apă.
Un criteriu, dacă vrei să înțelegi dacă hotelul respectiv este ok sau nu este ok, te uiți la oglinda din baie. Și dacă este jegoasă și acoperită cu strop de apă și alte lucruri, un marker că hotelul respectiv nu este de cea mai bună clasă. Și atât, în mod similar, conștiința noastră care se compară cu oglinda, cetana, ea are tendința să se acopere cu praf. Și atunci imaginea noastră se distorsionează din cauza prafului care acoperă oglinda. Oglinda trebuie să fie curățată regulat. Cetodarpana majanam bhava mahadava agninirvapanam. Și Domnul Chaitanya spune că acest lucru este înfăptuit prin incantarea numelor sacre, prin incantarea mantrei. De aceea noi practicăm zilnic mahamantra, ca să ștergem acel praf, acele pete care se depun pe suprafața conștiinței noastre și să vedem sufletul, să vedem sinele, să rămânem în contact cu sinele. Sau dacă revenim la analogia cu bucata aia de fier, deci noi șlifuim zilnic prin practica noastră de meditație. Și voi știți cu singur, sunt convins că mulți dintre voi ați observat efectul. Cine a avut zile, 3-4 zile la rând când nu și-a cântat rundele? 16 runde vorbesc. Știți diferența dintre perioada în care tu ți-ai făcut practica ta prescrisă de meditație și perioada aia în care tu... Eu personal mă simt parcă aș fi dezgolit. Bun, nu merge vorba despre runde, dar merge vorba despre alte aspecte care nu sunt obligatorii, cum ar fi, de exemplu, studiul sau ascultarea lecțiilor sau venerarea zeităților. După 3, 4, 5 zile, fără aceste practici și doar la nivel de minim de a cânta runde, eu oricum mă simt parcă sunt dezgolit, parcă nu sunt în apele mele. De ce? Pentru că deja modurile naturii materiale încep să te acopere, rugina aia apare, devii agitat, devii supărăcios, apar dorințe materiale, da, uite, și eu vreau asta, apar planuri materiale, apare lene și alte lucruri. De aceea, practica spirituală, încă o dată revenim la acel aforism din Yoga Sutra lui Patanjali, nairantare, ea trebuie să fie neîntreruptă. Și Krishna spune în Bhagavad Gita că aceasta este efectul modului bunătății. Ați observat că toate lucrurile bune, ele se află dincolo de zona noastră de confort. Sănătatea se află dincolo de zona noastră de confort. Deci dacă vrei să fii sănătos, trebuie să ieși din zona ta de confort ca să culegi acea sănătate. Dacă vrei să te dezvolți intelectual, trebuie să ieși din zona ta de confort ca să te dezvolți intelectual. Dacă vrei să te dezvolți spiritual, trebuie să ieși din zona ta de confort, care este de obicei desemnată de corpul nostru. Deci dacă ar fi după corpul nostru, corpul nostru are doar o singură dorință în viață. Să rămână culcat. Să doarmă. Deci dacă ați observat, corpul are singură tendință undeva să se prăvălească. Deci să... E tântul ăsta. Deci ai singura mudra, deci singura asana, shavasana, care este plăcută pentru corpul nostru. Celelalte asane cu siguranță sunt dureroase. Dar noi știm că dacă tot timpul petrecem viața noastră în shavasana, deci punem kilograme, apare acea tulburare al conștiinței și alte efecte negative. Deci atât în domeniul material cât și în domeniul spiritual, lucrurile bune se află dincolo de zona de confort. Mai ales dincolo de zona de confort al ego-ului nostru. Asta e și cel mai dureros lucru, vreau să vă spun. Când tu trebuie să-ți calci ego-ul tău în picioare pentru a corecta relațiile. Relațiile cu prietenii, relațiile cu soțul sau cu soția, relațiile cu părinții, relațiile cu copiii tăi, cu colegii tăi. Și în zona ta de supărare de confort, e foarte, când tu îți faci zona aia, că eu sunt supărat pe toți, toată lumea, nouă ne place foarte mult
starea aia de, de jertfă, de victimă, da, victimizarea, deci aia e lila noastră divină în lumea materială, victimizare. Petrecerea noastră iubită. Deci, nu ne hrăni cu nimic, lasă-mă să rămân victimă. Și foarte confortabil în această zonă de victimizare. Și una este să depășești zona de confort pentru a-ți pune corpul în mișcare. Alta este de a părăsi zona de confort pentru a-ți pune mintea în mișcare, inteligența în mișcare. Și probabil cel mai dureros este de a părăsi zona ta de confort, zona ego-ului tău, pentru a corecta relațiile și pentru a aprofunda relațiile. Corecta nu e o problemă, iată, aprofundarea relațiilor, aia e muncă și mai grea, pentru că relațiile necesită o muncă constantă. Relații, dacă nu investești în relații, ele deteriorează. Asta este legea entropiei. Lumea materială degradează. Lumea materială e dominată de legea entropiei, legea distrugerii. Aici totul se dezintegrează la nivel molecular și la nivelul conștiinței. Din păcate, deseori nu devenim mai deștepți cu vârsta sau cu ani. Și dacă nu depui efort, cum am citit în aforismul precedent, dacă nu dai hrană minții tale, mintea tot deteriorează. După 40-45 de ani începe efectul deteriorării mentale. Memoria devine mai slabă, concentrarea devine mai slabă. Dar atunci când noi studiem vedele, atunci când noi depunem această muncă intelectuală, când practicăm svadhyaya, cu alte cuvinte, dacă ne uităm la maeștrii noștri spirituali, deseori vorbesc cu Moksha Rupa, că zic, Moksha Rupa, maeștrii noștri spirituali, ai tău și al meu, sunt cei mai normali oameni pe care eu i-am văzut ever în viață. Din punct de vedere al psihicului lor, al reacțiilor lor. Deci când noi știm cu toți, dacă pică ceva, un dulap undeva, noi imediat tresărim, deci, pentru că noi avem samskarurile noastre din copilărie. Cine știe ce am trecut noi prin copilărie, da? Sau cineva ridică brusc mâna asupra noastră și noi imediat ne speriem, pentru că copilăria noastră a fost așa cum ea a fost, în acord cu karma noastră. Și, prin urmare, supărările noastre, schimbarea de emoțională a noastră, acum ești bine și după două minute, brahman. Știți că există trei aspecte al adevărului absolut. Adevărul absolut este, se manifestă în formă de Bhagavan persoană, în formă de brahman aspectul impersonal și în formă de paramatma, judecătorul suprem. Și atât conștiința noastră oscilează. Noi toți suntem așa. Fie sunt Bhagavan, persoană, interacționez cu ceilalți, îi iubesc, sunt vesel, mă supăr, mă cert, dar eu sunt o persoană. Și la un moment dat, din cauza legii entropiei, modurilor naturii care ne influențează, adevărul meu absolut interior s-a schimbat. Eu am devenit brahman, inaccesibil. Nimeni nu mai poate să vorbească cu mine. Toți se uită prin mine și eu mă uit prin ei. Nu mă mai interesează nimeni. Nu-i tratez ca pe persoane. Nu mai vorbesc, nu-i mai salut, nu-mi iau rămas bun, nu-i iert, pentru că totul este o iluzie. Și după aia, după încă două secunde, pornește alt aspect, aspectul upadrashta anumante, cea paramatma, judecătorul suprem. Da? Și asta e, mintea noastră oscilează. Acum, bineînțeles că eu exagerez puțin, dar doar am vrut să vă spun că mintea noastră oscilează în lumea materială, dar din păcate, dacă ați observat, mintea noastră niciodată nu oscilează în mod automat spre modul bunătății. Sau poate există cineva care automat, deci el pac și... Aș putea spune că sunt 90% ignoranței cu mici bătăi spre modul bunătății. Și de-aia Krishna spune că în Bhagavad Gita, mintea noastră în lumea materială e dușmanul nostru. Prin practica spirituală, mintea trebuie să fie transformată în cel mai bun prieten al nostru.
Și mintea este prieten când mintea singură îți spune, de dimineață, primul gând care apare în minte, astăzi o să incantez minim 16 runde, wow, abia aștept să citesc din nou. Și Mat Bhagavatam, abia aștept să onorez prasadam și să fac seva, servicii. Da. Noi ne trezim dimineața cu alte gânduri. Astăzi iarăși va trebui să fac 16 runde. Astăzi iarăși va trebui să studiez. Astăzi... Mokshopa, de ce nu mi-ai spus că astăzi este Ekadashi? Pentru că eu eram deja cu bucata aia de ceva în gură. Astăzi este Ekadashi! Mi-ai salvat viața spirituală. Și asta e mintea noastră, lumea materială. Deci ea, mintea este guna pravaha. Guna pravaha înseamnă influențată de moduri. Ea este conductorul prin care energia materială se afectează, atacă conștiința noastră. Și dacă nu depunem un efort conștient de a ridica mintea din modul ignoranței și pasiunii în modul bunătății, noi degradăm. De aceea, dacă nu ne străduim să ne îmbunătățim și să mergem înainte, curentul acestei lumi, legea entropiei foarte repede ne spală în jos. Bine, vrea cineva să întrebe ceva despre acest aspect? Da? Andreea, te rog. O altă metaforă la care îmi place să mă gândesc în legătură cu acest concept, place să mă gândesc că viața în special în Kali Yuga e o scară rulantă care merge jos și trebuie să faci efort doar ca să te menții pe loc, apoi să și înaintezi. Și mă gândeam când se întâmplă acest lucru, câteodată obosești să tot depui efort, să dublu acela efort, să urci în sus pe scările rulante. Și care este mai exact motivul pentru care uneori nu mai vrem să urcăm? Nu avem suficientă motivație, nu știm ce e la capăt sau suntem prea atașați să mergem în jos? Și una și alta, nu avem o înțelegere clară care este destinația finală al vieții umane. Nu avem cunoaștere șastrică, cu alte cuvinte, deci nu avem cunoașterea care este obținută din Veda. De ce avem nevoie de Veda, de cunoașterea care vedele tot timpul ne spun asatoma sadgamayo. Tu nu aparții acestei lumi materiale, tu aparții lumii spirituale. Mrityam mam amritam gamaya, tu nu ești menit să mori, să îmbătrânești, să te naști și să te îmbolnăvești în lumea materială. Tu ești menit să ai o viață eternă în lumea spirituală. Sufletul este etern, sufletul nu se naște, nu moare. Mrityam mam amrita gamaya, tu ești menit pentru amrita, pentru nectarul nemuririi. Și de aceea, da, când nu avem suficient shravanam, ascultare, sau nu avem svadhyaya, nu avem suficient studiu al scripturilor, hotărârea noastră de a urma calea spirituală devine redusă. Odată tot maestru spiritual al lui Niranjana Swami, când devotații au început să povestească, nu am entuziasm, nu am hotărâre, nu mai știu ce să fac cu mine, deci... Și Niranjana Swami atunci a spus, Do you listen, da. Voi ascultați? Do you hear? Do you listen? Voi ascultați? Voi auziți? Și traducătorul care traducea atunci nu era foarte sigur ce vrea să spună Maharaj. Și el singur a și răspuns pentru devotați și a spus, Maharaj, yes, we hear, we have ears. Da, we hear. Și el atunci a spus, nu, eu știu că voi fizic, biologic, voi sunteți capabili să auziți. Eu vorbesc acum de cât timp în decursul zilei este dedicat studiului. Pentru că studiul înseamnă, tu când citești, tu auzi. Tu auzi vocea aia interioară care spune cuvintele respective pe care tu le citești. Vocea minții tale tu auzi. Eu deseori, apropo, aud vocea. Eu când citesc o carte, eu aud vocea și intonația lui Shivarama Swami, cum el citește. Deci aia, la mine mintea așa este setată. Și atunci, în,
așramul nostru s-au inaugurat programe de educație. Programe în care s-au început programe educaționale care le-au oferit devotaților posibilitatea de a studia. Este programe pe care le conduce Karuna Krishna cu Shyamahlada, Baladeva conduce cu Navanari Mataji, conduc programele sale, care ele toate sunt educaționale. O să mai avem în curând Bhakti Shastri, Bhakti Vaibhava și diferite alte programe de acest gen, unde se va studia doar Bhagavad Gita, se va studia și Mad Bhagavatam, anumite cărți specifice. Programele de duminică tot, de satsang, ele tot sunt concepute ca programe educaționale, ca voi să plecați acasă cu ceva, cu ceva hrană spirituală, nu doar să aveți senzația aia că am petrecut timpul bine, burtica e plinuță, am mâncat prasada, m-am distrat, am cântat și un kirtan și that's it. Nu, ca voi să plecați cu ceva mâncare intelectuală, spirituală acasă. Și de aceea, da, hotărârea este pierdută atunci când tu pierzi din focusul tău, tu pierzi destinația finală. Pentru că deseori când devotații vin cu probleme la mine, este necesar doar să pui o singură întrebare. Spune-mi, te rog, care este scopul final al vieții? Și am uitat. Pentru că când acest cel este pierdut din vizor, valul acesta al lumii materiale ne scurge în jos. Dar imediat cum tu vezi scopul final, celul final, tu încet, încet depui efort să mergi spre el. Și acest lucru este posibil încă o dată. Prin svadhyaya, prin studiu și prin satsanga, prin asociere și prin listening, prin hearing, adică prin shravanam. Și există în Chaitanya Charitamrita un exemplu foarte frumos care mie îmi place foarte mult. Exemplu care se numește Shravana Kirtana Jal. Cine știe să înnoate? Karuna Krishna, și tu știi să înnoate, se ridică. Am nădeat capul. Este un lucru pe care trebuie să înveți pe băieții milionari care au crescut cu telefonul mobil în mână. Ei s-au născut cu el în mână, practic. Deci, noi puștanii din 70, noi era, cum se spune, e un moment de onoare de băiat, de bărbat, să știi să înnoți. Așa strâmb cu mânoți, dar fiecare băiat știe să înnoate, să meargă pe bicicletă, pe scooter, pe motocicletă, mașina tatălui sau bunelului și lucruri de acest gen. Voi știți foarte bine că dacă încerci să înnoți și nu faci acele mișcări de a prelua puțină apă, de a-o trece pe lângă tine, de a-o împinge, după aia cu a doua mână, iarăși de a lua puțină apă, de a-o împinge, dacă încerci doar să stai pe suprafața apei, n-ai cum. Bulc, te duci în jos. Dacă vrei să supraviețuiești pe suprafața apei, tu ai practic doar o singură opțiune. Să înnoți înainte sau să înnoți spre o anumită destinație. Există mișcări care te ajută să te ții pe un loc. De obicei, fetele cam așa înnoată. Deci... Da, calca apa. Deci... Ele iubesc să stea de vorbă și să... cu un coloc. Și asta e distracția lor de înnot. Dar, totuși, dacă vrei să supraviețuiești pe suprafața apei, tu ai singură opțiune. Să dai din mâini, cu alte cuvinte. Tu nu poți să stai blocat, te duci la fund. Și iată, acesta este exemplu vedic din Chaitanya Charitamrita, care se numește exemplu cu Shravana Kirtana Jal, exemplu cu apa ascultării. Shravanam. Noi ascultăm. Adică noi preluăm cunoașterea. Iată, mișcarea aia de mână când tu iai apă spre tine. Noi iată, ceea ce se întâmplă acum, ceea ce faceți voi, se numește Shravanam. Ceea ce fac eu se numește Kirtanam. Shravana înseamnă voi primiți cunoașterea spirituală și după aia tu trebuie să iai cu mâna, trebuie să iei apa și să o dai pe lângă tine înapoi. Iată, în mod similar, tu primești cunoașterea, tu trăiești această cunoaștere
și după aia tu o povestești celorlalți. Acest proces deja se numește kirtana. Shravana, kirtana. Shravana, kirtana. Am primit cunoaștere, am trăit-o, am transmis-o. Am primit cunoaștere, am trăit-o, am transmis-o mai departe. Acesta este procesul avansului spiritual. Nu există avans spiritual doar dacă încerci să stai pe un singur loc, te duci la fund. Și de aceea ai absolută dreptate. Deci dacă pierzi din focusul tău, pierzi scopul final al vieții, nu mai știi unde plutezi, de ce un not, care este scopul, nu ești stimulată să înnoți în direcția respectivă sau în direcția corectă, te duci la fund. Mie îmi place foarte mult acest exemplu, Shravana Kirtana Jal. De ce e zilnic? Noi trebuie să participăm în acest proces de sadhana, proces de practică spirituală Shravana Kirtana Jal. Am primit cunoașterea, am trăit-o, am cugetat, am gândit, am digerat-o, am transmis-o mai departe. Și acum avem diferite opțiuni de a transmite cunoașterea mai departe. Colegilor noștri, prin postări pe Facebook, pe Instagram, TikTok, whatever. Deci în loc de toate prostiile care se întâmplă acum acolo, mai bine gândiți-vă cum să transmiteți cunoaștere prin aceste rețele de socializare, ne mai vorbim despre, când vorbim cu colegii noștri, să vorbim despre lucruri profunde și importante și nu doar despre lucruri superficiale. Mare drag. Da, Trailoki Sundari, te rog. Ați menționat că dacă dorim să devenim mai inteligenți sau să lucrăm asupra sinelui nostru, trebuie să ieșim din zona noastră de confort. Și am vrut să întreb dacă există o zonă de confort în viața spirituală sau aceasta este roada a modului bunătății, doar nu este o zonă de confort. Da, există o zonă de confort în viața spirituală care așa exact se numește zona de confort generată de modul bunătății. După câțiva ani de practică spirituală, karma noastră este cât de cât gestionată, în sens că karma este modificată oricum. Karma unui practicant spiritual este modificată. Obiceiurile noastre devin mai satvice, cercul nostru de asociere devine un cerc de asociere cu oameni buni, oameni pioși, evlavioși. Mintea noastră cât de cât devine calmă și noi simțim un anumit confort datorită faptului că mintea este calmă, mâncarea este vegetariană oferită în modul bunătății, soția este super drăguță pentru că și ea practică viața spirituală sau soțul este super drăguț pentru că și el practică o cale spirituală. Noi nu nimerim în situații în care mintea noastră se agită, în care se întâmplă tot felul de anxietăți și așa mai departe. Și atunci cum noi, la un moment dat, noi începem să ne relaxăm. Pentru că totul este bine. Eu fiecare duminică vin la program și miercuri vin la program. Eu îmi fac rundele de dimineață, eu mănânc prasadam, eu urmez principiile regulatoare, eu nu mă agit în viață, eu nu-mi pun scopuri exagerate pentru a obține, nu știu, lucruri materiale. Și la un moment dat lucrurile devin mecanice. Ele devin mecanice. Se pierde, cum Krishna spune în cantul 2 din Shrimad Bhagavatam, etava teva jigyasa tatva jigyasunatmana anvayat vyatireka byam yatyat sarvata sarvana. Versetul spune, tavateva jighesa, un practicant spiritual, tot timpul trebuie să caute adevărul absolut până când nu-l va găsi folosind metode directe și indirecte. Anvayat vyatireka byam, metode directe și indirecte și folosind și tot timpul. Tot timpul său îl trebuie să fie în căutare. Noi suntem căutători spirituali. E un rol foarte important, un lucru foarte important de ținut minte. Pentru că momentul în care acea căutare interioară al absolutului, al cunoașterii, al adevărului, al divinității supreme, momentul în care acea căutare în noi devine pasivă sau devine... Da, noi devenim cumva mulțumiți de noi, că deja totul este ok, deci nu sunt bătut de karma,
prietenii mei sunt ok, viața mea e cumva normalizată, este normală. Atunci, focul acesta interior de căutare, de studiu constant, de lucrare asupra calităților tale, el se stinge. Și omul dintr-o persoană spirituală se transformă într-o persoană religioasă. Pentru că ce înseamnă a fi o persoană religioasă? O persoană religioasă este persoana care merge la biserică zilnic sau o dată pe săptămână, participă la câteva ritualuri, oferă o donație, trece prin împărtășanie, ispășiri și lucruri de acest gen, dar nu le face cu toată inima, nu le face într-un mod conștient. Lucrurile acestea nu mai sunt bazate pe cunoaștere și pe dorința ca aceasta să fie ultima mea naștere în lumea materială. Deci moare acea calitate care se numește mumukshatva. Mumukshatva înseamnă setea de eliberare. Și atât momentul în care în inima unui practicant spiritual moare setea de a obține eliberarea în această viață, el din persoană spirituală se transformă în persoană religioasă, care face și el câteva ritualuri zilnic, mai știu, face și el, chiar poate face runde, dar fără dornicie intensă de a atinge perfecțiunea, de a-și perfecționa viața. Și iată, asta este pericolul modului bunătății. Și la Prabhupada deseori vorbește în comentariile sale, el vorbește că noi trebuie să transcendem inclusiv modul bunătății. Și noi în anii 90, noi foarte rapid am dedus că, de exemplu, când îi spui cuiva bună ziua, asta doar este un efect al modului bunătății, corect? Dar noi trebuie să transcendem modul bunătății. Prin urmare, eu nu mă salut cu nimeni, eu nu mă spăl pe mâini, după mâncare sau înainte de mâncării, nu mai fac duș, nu mai mențin curățenie în casă, nu îmbrac haine curate, nu îmi spăl hainele, nu mă rat pe față, nu mențin mașina curată și lucruri de acest gen. Pentru că ele sunt modul bunătății, noi trebuie să transcendem modul bunătății. Și asta a fost o păcăleală de sine care tu ca să ajungi, tu la început ajungi în modul bunătății ca să-l transcenzi. Prabhupada de dea exemplu cu aeroportul. Modul bunătății este aeroportul. Deci tu de la casa ta vii în aeroport și din aeroport tu zbori mai departe spre transcendență, spre destinație finală spirituală. Aeroportul nu este scopul final. Aeroportul este doar un, cum se spune, intermediu, da? Un intermediar. Aeroportul este doar un intermediar pe care tu va trebui să-l părăsești ca să pleci mai departe spre destinația finală. Și Prabhupada spune, aeroportul nu este scopul, modul bunătății nu este scopul. Și noi citind acest lucru, modul bunătății nu ne interesează, modul bunătății mai mult. Dar n-ai cum din modul ignoranței să sari direct spre destinația finală. Nu. Dacă vrei să zbori spre destinația finală, ajungi în modul bunătății, din modul bunătății mergi mai departe. Mergi la aeroport, din aeroport zbori mai departe. De aceea, modul bunătății material, în lumea materială, și el are un efect. Deci efectul ar fi cum vii în aeroport, îți place foarte mult magazin. Aeroportul nostru, oricum, din București e dubios. Dar sunt aeropoarte și aeropoarte. Și sunt unele aeropoarte, sunt orășele întregi, practic. Unde e Disneyland acolo. Aeroportul din Singapore era fantastic. Deci, din punct de vedere material, n-am văzut nimic ce se poate se compara. Și la un moment dat poți să te gândești, wow, mie îmi place aici, eu străiesc de azi înainte, eu străiesc aici, în aeroportul din Singapore. Deci, nu mai vreau la București înapoi. Au fost de acasă. Da. Și asta este o problemă. Modul bunătății tot te atașează de viața în modul bunătății. Și în cantul 1 din Shrimad Bhagavatam avem povestea cu Narada Muni. Știți de ce Narada Muni nu a atins perfecțiunea vieții spirituale într-o singură viață și el a trebuit să se reîncarneze încă o dată și să devină înțeleptul Narada pe care noi îl cunoaștem, descris în Vede. Prima viață a lui, el era fiul acelei mame care a fost mușcată de un șarpe.
Deci la început, pe scurt, Narada Muni era un puștan, un băiat obișnuit de 5-6 ani. Născut într-o familie foarte simplă, la marginea unui sătuleț lângă pădurea. Într-o zi, 4 devotați Bhaktivedanta au trecut pe lângă casa femeii respective și mama lui, fiind pe oasă, i-a servit. Le-a oferit mâncare, le-a gătit și i-a spus fiului său: fiule, ajută-mă și pe mine, hai să-i servim pe acești sfinți, pentru că asta era tradiția vedică, de a servi sfinții. Și într-o zi, când acei sfinți au mâncat, au rămas niște rămășițe de mâncare, Narada a simțit dorința: pot să eu să mănânc puține din rămășițele mâncării voastre? Și acei sfinți i-au spus: da, de ce nu, poți să mănânci. Dar vedele spun, Mahatina Bala, există 3 substanțe care sunt foarte puternice și poartă energia spirituală în sine. Mahaprasadam, mâncarea care rămâne după sfinți, ea poartă amprenta lor energetică spirituală. Praful de pe picioarele lor de lotus, se spune, deci de-aia în India există acel obicei pe care l-ați văzut cu toții, când primul gest pe care îl face un copil dimineața, el se apropie de părinții săi și el nu-i spune hai sau salut, da? El face un gest sau ea face un gest, își împreunează mâinile și după aia se atinge fie de podea, fie de picioarele mamei sau tatălui său și după aia își pune pe cap. Și gestul înseamnă, iau puțin praf de pe picioarele tale și îl pun pe capul meu. Adică eu mă pun într-o poziție umilă față de tine. Eu așa îmi ofer respectul meu. Cel mai mare gest de respect este acesta în tradiția vedică. Și apa de pe picioarele sfinților, Charanamrita se numește, sau apa care a îmbăit zeitățile. În tradiția creștină, Iisus a spălat picioarele discipolilor săi. Și de atunci, în tradiția creștină, există acest ritual. Și în tradiția vedică, când vine un guru, un maestru spiritual, discipolul îi spală picioarele. Și după aceea stropesc cu apa respectivă. Sună super ciudat, pentru cultura noastră e ciudățenie. Dar în cultura vedică există anumite gesturi prin care noi putem să ne manifestăm respectul nostru față de persoanele sfinte. Și iată, acel mic băiat, el a mâncat puțin din mâncarea acelor Bhaktivedanta și imediat dornicia lui de a avansa spiritual s-a trezit în inima lui. Și ei l-au inițiat, ei au oferit lui inițiere, el a ascultat cunoașterea spirituală de la acești înțelepți Bhaktivedanta în decurs de 4 luni, când era sezonul ploios. El a ascultat cunoaștere de la ei. Și după 4 luni ei au plecat și Narada a rămas acasă și a început să practice sadhana, practica de sadhana. Și după un timp foarte scurt, cum Bhagavatam descrie, prin influența timpului etern, mama lui a fost mușcată de un șarpe. Și Narada atunci a decis că acesta este un semn ca eu să încep să călătoresc prin toată lumea ca un medicant, ca un pelerin care merge dintr-o locație sfântă în altă locație sfântă și acumulează cunoaștere și înfăptuiește diferite asceze și epitimii pentru a-și perfecționa, pentru a-și purifica sufletul. Prabhupada scrie într-un comentariu că de fapt aceasta este menirea unui discipol inițiat de a călători din loc în loc și de a răspândi cunoașterea spirituală. Și Narada la un moment dat se așeza să practice meditație într-o pădure. Și în acea meditație el l-a văzut pe supra-sufletul și Krishna a apărut în meditația lui și a spus că, Narada, din păcate, tu nu vei atinge perfecțiunea în această viață, dar eu oricum am apărut și să-ți ofer un darshana. Darshana înseamnă o revelație ca să stârnesc și mai mult, să stârnesc dorința ta de a avansa spiritual. Și la Prabhupada explică în comentariile sale, Narada n-a atins perfecțiunea din cauza unei probleme. Care a fost problema lui? El era atașat să mediteze în pădure, în modul bunătății, cu alte cuvinte. Pădurile sunt frumoase. Eu nu vorbesc despre pădurile murdare de plastic și de pungi de plastic și de după grătare. Vorbesc despre pădurile pristine care existau atunci.
Și Narda, asta a fost problema lui. El era atașat de a practica viața spirituală în pădure. Unii devotați au problema aceasta. Eu nu merg să predic la București, pentru că e iadul pe pământ, București. Sau eu nu merg în Taiwan, în China, în Shanghai sau în alte locuri de acest gen groaznice. Eu mă duc în New York, da? Sau eu mă duc la Londra, acolo. Eu mă duc în centru din Londra, da? Sau eu mă duc în centru din India. Asta e problema foarte mare. Eu vreau să stau în India. Și după aceea stau în India cu ani și privesc filme din Hollywood în India. Prabhupada spunea, îl găsești pe Krishna acolo unde l-ai pierdut. Și noi pe Dumnezeu l-am pierdut la București, nu în pădurile pristine din Himalaya. Noi la București l-am pierdut. Deci noi aici la București trebuie să rămânem și aici la București trebuie să ne perfecționăm viața noastră spirituală. Nu în pădurile din Himalaya, unde nu o să supraviețuim nici măcar o zi. Nici măcar un țânțar indian nu o să rezistați. Deci țânțarii indieni sunt foarte răi, mai ales aia din Jagannath Puri, din sudul Indiei. Deci sunt foarte extrem, sunt mari, monștri. Da? Deci din mai multe puncte considerente, din mai multe puncte de vedere, noi am pierdut divinitatea în oraș, noi în oraș trebuie să-l regăsim. Și încercarea de a... uneori tot băieții vorbesc între ei, care e o idee inocentă, e o idee frumoasă. Noi vrem o comunitate agrară ca să plecăm din iadul acesta, din București. Și pe moment, ideea este foarte frumoasă pentru că eu vreau să plec din modul ignoranței și pasiunii care predomină orașele mari, eu vreau să plec în modul bunătății. Dar dacă scopul tău de a organiza o comunitate agrară este doar că eu să mă bucur de leptic proaspăt și de iarbă verde și de heaven and yours undeva în direcția Carpaților, în direcția acolo, spre Brașov mai aproape, aia este tot atașamentul față de modul bunătății. Noi încercăm iarăși să ne încercuim cu un cerc, cu o zonă al modului bunătății. Prabhupada putea să rămână în Vrindavan la 70 de ani. Deci el putea să rămână în raiul railor. Deci cel mai sfânt loc de pe pământ în acord cu descrierile din Purane. Locul apariției lui Shri Krishna. El când pleca în America, în Statele Unite, frații lui spirituali spunea, tu ești nebun. Tu ești nebun. Tu o să mori acolo pe corabie. Călătoria lui a durat 2 luni. Și l-a avut atac cordial. Deci lui chiar a fost rău în decursul acelei călătorii. Prabhupada prima oară a văzut zăpadă în New York. El a crezut că cineva a vopsit pereții cu alb. Și străzile cineva le-a vopsit cu alb. El niciodată n-a văzut zăpadă până atunci. Și alte austerități prin care el a trecut pentru a răspândi cunoașterea spirituală. De ce? Pentru că el nu era atașat doar de modul bunătății. Prabhupada spunea, you can ring the bell and have some prasadam. Deci, gurul lui Srila Prabhupada, Bhaktisiddhanta Sarasvati, spunea, prana yace tanra sei hetu prachar. Cine are viață, el iese din zona sa de confort și împărtășește viață cu ceilalți. Cine nu are viață, stă frumușel în ashram, bate din glopoțel, namo mahava danyaya, procesul digerării se pornește, auzind această mantra, am luat mâncarea de pe altar, am consumat-o, am mâncat-o, am cântat câteva runde și așa merge viața în continuare. Asta este viața în modul bunătății. Când cineva doar pleacă într-un ashram undeva în India și el este super spiritual. Nu. Super spiritual înseamnă a fi aici în iadul iadului, a face față influenței demonice care există aici, influenței ignoranței care există aici. Ați menține propria ta viață spirituală și a împărtăși viața spirituală cu ceilalți. Asta înseamnă viață spirituală. Și asta înseamnă a nu fi atașat de zona ta de confort. Încă un aspect. Probabil asta va fi ultima întrebare a ta, Alex Sundre. Și la Bhaktisiddhanta Sarasvati
Maestru spiritual al lui Srila Prabhupada, el în mod intenționat, el îi ținea pe discipolii săi în datorii financiare. El tot timpul se băga în datorii. Deci ei, nu că nu aveau bani, ei aveau suficiente donații. Dar el tot timpul se băga în datorii, el achiziționa pământuri unde se construiau temple, ashramuri, centre spirituale. El investea foarte mulți bani în cărți, probabil cel mai mulți bani el investea în tipăritul cărților și distribuirea cărților. Și discipolii tot timpul spuneau, dar Gurudev, dar noi avem și noi nevoie de ceva resurse. Și Bhaktisiddhanta, răspunsul lui era următorul. Eu intenționat vă bag în datorii. De ce? Pentru că voi, când știți că comunitatea noastră are o datorie financiară, și datoriile erau imens de mari, timpurile erau imens de mari, pentru că când comunitatea noastră se află într-o datorie financiară, voi să vă mișcați. Voi să găsiți metode de a predica, de a distribui cărți, de a organiza programe ca să reîntoarceți datoriile respective financiare. Pentru că dacă noi n-am fi avut aceste datorii, noi am trăit foarte fericiți în zona noastră de confort, noi am fi mâncat sabji cu panir zilnic, cu halava și cu orez dulce și alte bunătăți din tradiția culinară vedică și noi am fi absolut fericiți în viață. Dar Bhaktisiddhanta Sarasthi intenționat se băga în diferite proiecte, în diferite datorii. De ce? Pentru că el spunea că în acest mod eu voi sta liniștit știind că discipolii mei sunt neliniștiți și eu să muncească. Lui Mokshopa nu-i place filozofia asta. Ea e o problemă de pe care noi o discutăm cu ea mulți, mulți ani la rând. Dar e un lucru de gândit. E un lucru de gândit, pentru că uneori în numele vieții spirituale noi încetăm să ducem un stil de viață spiritual. Și diferența dintre spiritualitate și religie e foarte, foarte fină, practic neobservabilă. Scoți din ecuație, scoți etava, teva, jighe, seata, tva, jighea, sunatmana. Dornicia aia, căutarea aia interioară, sete de cunoaștere și lipsa de dogme. Deci, noi acum am găsit adevărul în tradiția vedică. Dar dacă cineva este capabil să ne arate adevărul într-o altă tradiție sau să ne arate că, uite, eu am o altă metodă, o altă cale prin care Dumnezeu se revelează, sufletul se revelează, eu mă duc acolo, nicio problemă. Pentru că eu nu sunt interesat de formă. Eu sunt interesat de esență. Dar deseori oamenii, asta e tendința lor, că eu deja m-am obișnuit cu forma asta, eu m-am obișnuit cu tradiția respectivă, locală, și acum să mă bag într-o tradiție indiană, vedică, nu știu ce, lăsați-mă în pace. Eu aici m-am născut, aici avem religia noastră, that's it. Vedele spun că calea spirituală este ca mișcarea unui șarpe. Șarpele merge în formă de zigzag. Uneori adevărul se manifestă aici, uneori adevărul se manifestă aici, uneori se manifestă aici. Și tu, dacă rămâi un căutător spiritual, tu te duci după adevăr, tu nu rămâi stagnat în formă. Și acum, Talak Sundere, eu nu mai țin minte întrebarea ta care a fost exactă, poți să-mi o reamintești încă o dată, te rog, ca să rezumezi și să încheiem. Dacă există modul bunătății în viața spirituală și dacă este bine, da, sau nu. Modul bunătății. Deci asta sunt câteva, au fost câteva exemple de ce înseamnă influența modului bunătății în viața noastră spirituală și care sunt consecințele modului bunătății pentru viața noastră spirituală. Pe moment, problema cu modul bunătății nu e o problemă. Pe moment, noi măcar să ajungem în modul bunătății. Deci pe moment asta este sarcina noastră, să atingem modul bunătății. Când o să-l atingem,
atunci noi vom avea un alt task, o altă problemă de rezolvat. Cum acum să ne librăm de influența modului bunătății și să atingem nivelul care se numește Shuddha Sattva, nivelul bunătății transcendentale. Da? Dar problema cu modul bunătății este exact aceasta, că totul este calm, totul este frumos, totul este estetic, totul este super seren, liniștit și noi gândim, păi, gata, viața mea a atins succesul. Nu. Și la Prabhupada, dacă s-ar fi gândit în acest mod, nimeni dintre noi astăzi n-ar fi prezent aici. Tapyante loka tapina sadavo praisojana paramaradanam tadi purushasya kilatmana. Sufletele cu adevărat evoluate spiritual, în mod voluntar, acceptă austerități și asceze pentru binele spiritual al altor suflete condiționate. Ei își părăsesc zona lor de confort, ei își părăsesc casele lor frumoase, comunitățile lor frumoase, mai știu ce au ei frumos în viață, și ei merg în cele mai groaznice locuri pentru a răspândi cunoașterea spirituală. Și Domnul Shiva spune în acest verset, paramaradanam tadi purushasya kilatmana. Asta este cea mai profundă și spirituală metodă de a venera Divinitatea Supremă. Nu ritualurile în biserică, în ashramuri, în moschee, ele sunt importante. Dar cea mai frumoasă și profundă metodă de a venera Divinitatea Supremă este de a ieși din zona ta de confort, de a depune efort, de a face austerități și de a sacrifica timpul, prana, arta, dievace, de a sacrifica prana, energia ta vitală, arta, bogățiile tale, die, inteligența ta și vace, cuvintele tale, pentru binele sufletelor condiționate care suferă din, ca în samsara, în ciclul de naștere și de moarte. Deci asta e diferența dintre modul bunătății și modul transcendental. Bine, dragi prieteni, eu cred că o să închei aici, cu siguranță, cum am mai spus. Deci noi am trecut nici măcar jumătate din citate. Deci noi o să avem citate inspirante 3, citate inspirante 4, dar eu o să combin aceste citate cu un seminar pe care aș dori să-l încep duminică, duminica viitoare. Cei dintre voi care sunteți mai deja mai bătrâni, mai avansați la Centru de Studii Vedice, țineți minte probabil că acum 2 sau 3 ani. 3. Acum 3 ani, deci noi am avut un seminar care se numea Cele 9 procese de Bhakti Yoga. Și noi avem acum foarte mulți prieteni și membri ai centrului mai noi. În primul rând, pentru beneficiul lor, aș vrea să revenim la acest seminar și să începem să studiem. Va fi o poveste lungă din multe, multe duminici la rând, dar între acele duminici o să mai avem discuții pe baza acestor citate. Și acest seminar va fi refăcut, pentru că cumva l-am regândit, l-am restructurat, vor fi materiale noi, deci pentru devotații mai vechi care l-ați trecut acum 3 ani, vă garantez că o să auziți multe și o să învățați multe lucruri noi. Și pentru prietenii noștri, devotații mai începători, eu sunt convins că el o să fie foarte util pentru voi, pentru că noi o să discutăm cele 9 practici de bază al procesului nostru de Bhakti Yoga. Un lucru de reamintit și de a conștientiza constant pentru a fi eficienți în practica noastră și pentru a merge rapid, cum a întrebat Arjuna, pentru că de ce depinde avansul sau viteza avansului nostru spiritual, de efortul pe care îl depunem și trebuie să știm cum să practicăm corect practica noastră și iată, acest seminar va fi dedicat acestui subiect. Mulțumesc foarte mult!
Vă mulțumim și noi, dragă Rada Govinda. Astăzi am învățat cumva o tematică foarte interesantă, mi s-a părut mie, acestor citate. Eu cel puțin am extras lecția că viața nu înseamnă confort, deși noi natural tindem să-l căutăm pe el. Se pare că viața e de fapt în sine o yagya, un sacrificiu în care trebuie să stoarcem foarte tare ca să putem să obținem nectarul de la sfârșit. Asta se leagă chiar cu lecția cu mantra lila, ceea ce îmi place foarte mult. Vă mulțumesc frumos! Și vă mulțumim și vouă pentru atenția voastră și pentru că sunteți, ca de obicei, un public excepțional. Și vouă, mai ales oamenilor care ne susțineți mereu online. Știu că nu am apucat să vorbesc cu voi, dar deja asta este a doua oară când am ocazia să vorbesc și cu voi. Și dacă doriți să ne susțineți, pentru că mulți dintre voi vă manifestați această dorință în chat atunci când trimiteți mesaje, vă invităm să ne contactați pentru a ne ajuta prin redistribuirea procentajului de 3,5% din impozitul pe salariu. Și totodată și oamenilor din sală le oferă același lucru, aceeași oportunitate. Și de ce spun că ofer această oportunitate? Pentru că dacă faceți acest lucru, toată karma negativă a salariului e purificată. Cât de tare e chestia asta? Eu zic că e o ofertă demnă de obținut. Și, dar anyway, și pe lângă acest lucru vă și invităm la noi și aș vrea să fac un fel de mic awareness și un soi de shout-out. Noi suntem Centrul de Studii Vedice, ca un brand național, avem și alte centre, vreau să știți, mulți dintre voi nu știți acest lucru și aș vrea să fac așa un shout-out către centrul din Oradea, centrul din Timișoara și ei sunt colegii noștri foarte dragi și, și ei au în același moment ca și noi programe. Ce tare e chestia asta! Și totodată, așa cum v-am obișnuit, vă punem la dispoziție acest bazar, această mică tarabă vedică, unde puteți să vedeți la magazinul Lakshmi tot felul de articole care vă pot ajuta în calea avansului spiritual, cărți autentice și, în general, cunoaștere foarte bună. Și totodată avem cutia noastră de donații, care ne permite să asigurăm chiria acestui loc, cheltuielile pe care le avem cu contabila, cu un avocat și cu tot felul de lucruri pe care o societate non-guvernamentală ca și noi are nevoie și se ocupă. Așadar, înainte să începem să mergem mai departe la următorul aspect al programului nostru, aș vrea să vă invit să susținem toate centrele României noastre ca să ajungem să fim full house în Oradea, full house în București, full house în Timișoara și sperăm că în toată țara. Iar acum o să invit echipa de Prasadam să dispună mesele. Vă mulțumesc frumos!